Salut! Bine v-am regăsit la încă o poveste din viața mea. Cred că m-am regăsit cu poveștile mele din dating-ul și din rețelele românești de socializare. Dar ce să vă fac, mai venim cu încă una. Bine, cumva o să fie și o poveste, dar și o părere în același timp. Cumva o să fie un video combinat pe ambele subiecte acestui canal de TikTok și cel YouTube care l-am văzut la story. Treaba e cam așa. Astăzi, fapt ieri, da, și astăzi. Ieri și astăzi am vorbit cu o tipă și îmi dă apreciere pe o aplicație din asta de dating. Îi dau și eu înapoi și începem și vorbim, îi zic bună, ar fi o plăcere să vorbim și dacă vrei, ne cunoaștem, ar fi o plăcere să vorbim pe orice subiect, îi trimit eu mesaj. Și îmi răspund ea că bună, dacă vrei să ne cunoaștem, lasă-mi Instagram, ori numărul tău de telefon, pentru că aplicația care folosesc eu și majoritatea persoanelor pe care se regăsesc în poveștile mele, nu are un chat așa, adică poți să scrii mesaje text, dar vocale mai puțin, mă rog. Și nu mereu afișează când persoana care vorbește e activă, mă rog, are mai multe probleme ale sale. Da, bun, și îi las la fată Instagram-ul, îi las link-ul, deci nu-mi trimit poză, screen direct, schiască, pur și simplu dau direct link-ul. Cum mă trebuie aici, ăla explic eu. O zice că nu mă găsești după link-ul care l-am dat, link-ul de la profil. Eu până la urmă îi las numele de utilizator, îi zice că tot nu mă găsești și îmi dă bloc. Bun, eu dacă am văzut cum îmi dă bloc, m-am enervat și am șters conversația, că ce Dumnezeu. Astăzi îmi dă iar like și iar facem match. Și când mă uit eu în conversații, surpriz era tipa cu care eu vorbisem ieri și îmi dă să bloc. Și îi spun că dacă vrei, lasă-mi numele tău de utilizator să te caut eu, gândindu-mă că poate eu da bloc din greșeală, că na, se mai poate întâmpla. După aia să-mi dea iar bloc. Eu mereu m-am întrebat de ce nu ne putem asuma niște chestii, de ce nu putem să spunem în fața unui om că nu ne place de fața lui și atât. De ce nu putem să fim sinceri? Noi scriem și susținem în descrierea profilului că suntem persoane sincere și hotărâte, așa scriem. Că așa scrisă tipa în descrierea profilului. Păi dacă tot ești sinceră și ești serioasă, de ce nu fii, cine ești sinceră până la capăt? Dom'le, nu-mi place de fața ta, nu te suport, nu știu, nu-mi place, nu suport aspectul tău fizic. Era mai simplu, nu era atâta complicare decât să trebuiască să fac atâta bătaie de cap. Adică dacă îmi dai bloc odată și vezi că faci meci tot cu mine, de ce nu mai dai bloc, de ce nu, uite, nu-mi place, am dat bloc, dar am crezut că ești altcineva sau nu știu, să fii sincer. Pentru că tot e vorba asta și tot e acum la modă cu defecte, calități, ce e fain sau ce nu e fain la un băiat. Fix chestia asta e cel mai mare defect care îl văd eu la o fată, la o femeie, cum vreți voi, neasumarea. Noi cerem să fie asumat băiatul, să ne spună în față ce și cum. Bine, videoul ăsta ar fi mai lung, că cumva ar mai fi niște chestii pe care așa am dat eu acum scrollând pe rețele, dar o să fie un video separat cumva, să încerc să le combin cumva niște subiecte. Dar asta n-am înțeles-o niciodată și chiar vreau să-mi scrieți în comentarii de ce dați bloc oamenilor sau mai pățesc așa când trimit simplu mesaj, bună, ar fi o plăcere să vorbim despre orice subiect. După ce trimite un mesajul ăsta, când persoana respectivă care îl primește, cu el îl trimit, îmi dă bloc, instant, fără explicații, fără nimic. Chiar vreau să știu și eu, fetelor, de ce faceți chestia asta? Vreau să chiar să mă rămuriți și pe mine, să aflu și eu prostul de mine, de ce faceți chestia asta? De ce nu spuneți omului în față că nu-i place de fața lui? Că nu-i mare lucru, nu vă place de el, nu-l suportați. Plus că, tot așa,
și cu asta închei. Bă, când mai vorbesc pe aplicația asta numitul Lightner, că e foarte popular acum, că cu ea o să avem cele mai multe povești, mai am acum și câteva care au scris cu zilele astea. Că aplicația, cum am și spus în alte povești, în alte story-uri, nu are opțiunea de a pune poze la profil și tu vezi doar descrierea, text și numerii persoanei. Bine, până aici ne-am înțeles noi cumva cu aplicația, dar majoritatea cer poze. Le trimiți o poză, le întreb ce părere au, dacă îi place, dacă nu îi place. Răspunsul lor, fără a scrie ceva, îi blocul sau ești drăguț, ești simpatic și apoi după aia bloc. Bă, ori îți place, ori nu-ți place, adică te contrazici singură. Și da, asta aș vrea să știu eu, chiar un răspuns aș vrea să aflu de la voi, fetele și femei până, nu știu, 30 de ani. De ce faceți chestia asta? De ce dați bloc când vă scrie unul? Pentru că, nu știu ce ar putea să vă mai scrie cineva să vă impresioneze, să vă capteze atenția, că, e foarte greu, că o să ajungem acum și la alt video, dar dacă aș deschide și acel subiect sau acele subiecte, s-ar lungi videoclipul și nu vă mai uita, deci o să spun mâine și cumva o fel de partea a doua.